O vorbă veche spune că matematica este mai grea decât un sac cu pietre, cuvinte de duh pe care absolvenții de liceu nu le contrazic. Cei care au dat piept cu cea de-a doua probă a bacului de toamnă au spus că matematica nu a fost nici de această dată blândă cu ei. Candidații care nu au avut curajul să o înfrunte au lipsit de la această probă. Aproximativ 90 de absolvenți au spus pas matematicii, iar un candidat a fost eliminat din sala de examen pentru tentativă de fraudă. Ca în fiecare an, matematica le-a dat și acum bătăi de cap celor care au susținut bacalaureatul de toamnă la această disciplină. Subiectul al treilea pare să fi fost piatra de încercare pentru cei mai mulți dintre ei. A fost destul de grea. Este matematica o problemă în rândul elevilor? În mare parte, da. Cum au fost subiectele? Nu mă așteptam. Au fost grele. Care a fost cel mai greu subiect? 2 și 3. Au fost grele, destul de grele. Este un subiect la care te așteptai să fie mai ușor sau? Cât de cât mai ușor, da. Ce față de ce am fost din anii trecuți, a fost mai greu anul ăsta. La ce notă te aștept? Am 5. N-au fost așa grele, dar nici foarte ușoare. Ce te-a pus în dificultate la prima sesiune? La prima sesiune, subiectul 3, la fel ca și acum. Este matematica o etapă de foc pentru absolvenți? Da, chiar este o etapă foarte, foarte grea. Da. Ce notă te aștepți? Să zic un 6. Nici prea greu, nici prea ușor, dar într-un final l-am reușit. Să sperăm că acum vom reuși să absolvim, cel puțin eu. Este matematica o probă de foc? Se poate zice. Care a fost cel mai greu subiect? General, ele n-au fost, dar cred că cel mai greu mi s-a părut mie subiectul 3. E prima dată când vii la bacul de toamnă? Da. La ce notă te aștepți? La matematică la 6-7. Cei care au învățat pentru această probă au spus că subiectele au fost ușoare și că se așteaptă la o notă destul de bună. Foarte ușoară, dacă ne pregătim, vă dați seama că putem să facem ceva. De ce n-ai reușit în prima sesiune? Nu prea am învățat. Aia a fost chestia. Că nu m-am pregătit și acum am făcut pregătire și toate alea și sper să iese mai bine. La ce notă te aștepți? Cred că la 7. Pune matematica pe elevi în fiecare an în dificultate? Dacă nu ne ținem și nu învățăm, normal că pune în dificultate. Mai e vreo probă de susținut? Da, mai am logică. A fost destul de ușor după părerea mea. M-am descurcat. Mai bine ca în prima sesiune? Nu am fost la prima sesiune. La ce notă te aștept? La 7-8. Este matematica un punct de foc pentru elevi? Nu chiar. Mai degrabă a fost mai greu la română. Matematica i-a speriat atât de tare pe candidați încât 87 dintre ei au lipsit la această probă. Unul din candidați a fost eliminat din sala de examen. Am avut înscriși la nivelul județului Mehedinți 374 de candidați, atât promoții curente cât și promoții anterioare. Problema e că astăzi au fost 87 de absenți. Mie mi se pare destul de mult. Și un caz special, un elev eliminat. N-au fost probleme deosebite semnalate până în acest moment în cadrul examenului. Mâine așteptăm ultima probă, proba ED, proba la alegere. Examenul a început la ora 9. După ce au primit subiectele, candidații au avut la dispoziție 3 ore pentru a rezolva cerințele. Aceștia trebuie să obțină cel puțin nota 5 pentru a promova examenul și minimum media 6 pentru a intra în posesia diplomei de bacalaureat.